Ipocrizia este o boală sufletească care are nevoie de vindecare. Ipocrizia este o pretinsă însușire a unor calități pentru a face pe cineva să creadă în sinceritatea, bunătatea și devotamentul unei persoane. Un om ipocrit vrea să pară mai bun decât este, mai credincios, mai curat și mai interesat de oameni și de problemele cu care se confruntă. Manifestările ipocriziei descrise de Domnul Iisus Hristos în Matei 23, versetele 13 la 28, sunt o capodoperă de explicații cu privire la felul în care oamenii se manifestă în ipocrizia lor. Domnul spune 7 vaiuri la adresa acestor oameni religioși din vremea sa, cărturași și farisei. Aceștia vreau să pară foarte credincioși, dedicați și împlinitori ai legii, în cele mai mici detalii, dar pentru că lucrul acesta nu era posibil, apelau la ipocrizie pentru a impresiona pe cei din jur și pentru a fi urmăriți și ascultați. De la versetul 13 la 28, Domnul spune 7 lucruri. În primul rând, ipocriții sunt egoiști și competitivi. Versetul 13. Ipocriții sunt lacomi și nemiloși. Versetul 14. Ipocriții sunt legaliști. Versetul 15. Ipocriții sunt, din punct de vedere moral, lipsiți de constanță și cu dublu standard. Versetele 16 la 22. Ipocriții sunt preocupați de ce să facă, nu de schimbarea vieții, de transformare. Versetele 23 și 24. Aceste lucruri, ipocriții sunt preocupați de aparență, nu de substanță. Versetele 25 și 26, iar al 7-lea lucru, ipocriții sunt morți în păcate. Versetele 27 și 28. Un lucru important de notat în atitudinea ipocriților și înșelătorilor este felul în care se raportează la semeni. În primul rând, este vorba de negarea unei acțiuni rele sau dăunătoare. Nu ți-am greșit cu nimic. Un ipocrit nu va recunoaște niciodată că ți-ar fi putut face ceva rău. Chiar atunci când aduci dovezi zdrobitoare, tu ești de vină că nu înțelegi ce s-a întâmplat. În al doilea rând, ipocritul și înșelătorul mimează uitarea. Nu-și mai aduce aminte de cele întâmplate, ba chiar te întreabă cu uimire. Chiar așa s-a întâmplat? Ei nu-și mai aduc aminte că ar fi făcut ceva rău sau nepotrivit în viața lor. Dacă recunosc că s-a întâmplat ce spui tu, vor apela la fuga de responsabilitate. Din cauza ta s-au întâmplat acele lucruri. O altă strategie diabolică folosită de omul ipocrit și înșelător este învinovățirea celuilalt. Chiar nu poți să ierți? Ce fel de creștin ești tu? Ipocritul folosește această tactică pentru că refuză să-și rezolve problema. Din cauza mândriei și a egoismului nu vrea să-și ceară iertare și să repare răul făcut. Dar în momentul în care nu mai are altă soluție, răspunde cu amenințări și violență verbală sau chiar fizică. Un ipocrit și un înșelător nu sunt străini de manipularea emoțională, iar vorbirea de rău este o armă folosită des, mai ales față de persoane și în locuri care nu au nimic de a face cu problema creată de ei. Mi s-a întâmplat în tinerețe să fiu abordat de persoane ipocrite care doreau să-mi vorbească de rău persoane pe care nu le cunoșteam sau le cunoșteam foarte puțin. Pentru a împiedica vorbirea de rău, am învățat să întreb persoana bârfitoare dacă, înainte de a-mi spune ceva rău despre cineva, poate să-mi spună 3 lucruri bune despre ea. Vă mărturisesc că se stingea în calomniator orice dorință de a vorbi de rău pe cei din jur, iar eu rămâneam liniștit să-mi văd de treabă. Cum scap de ipocrizie? Este o întrebare pe care trebuie să ne pună fiecare. Este foarte important să cunoaștem manifestările ipocritului, dar și mai important este să știm cum se poate scăpa de ipocrizie. Mă adresez acum celor care se luptă cu ipocrizia știind că este o stare de minciună care ne cinstește numele lui Dumnezeu și statutul de copil al lui Dumnezeu. Mai întâi, recunoaște că ești prins în lanțul ipocriziei. Un om luminat de Duhul lui Dumnezeu, când este prins de ipocrizie și prefăcătorie, își va da seama că nu trăiește o viață autentică de copil al lui Dumnezeu. Sau
chiar dacă nu își dă seama, Dumnezeu, în marea lui dragoste, îl atenționează că este un ipocrit. Și sper că și prin această lucrare să iei aminte la atenționarea Domnului. Al doilea pas important este să recunoști că alegerea ta nu este între bine și rău, ci între Dumnezeu și eul tău. Dacă te-ai rezumat la o alegere între bine și rău, vei avea de-a face cu o problemă morală pe care un om ipocrit și înșelător o va rezolva alegând calea minimei rezistențe și fuga de responsabilitate, stări în care este deja specialist. Dar dacă recunoști că alegerea ta este între Dumnezeu și eul tău, vei vedea că este vorba de o stare de răzvrătire față de Dumnezeu și de o exacerbare a eului, păcate care sunt pedepsite de un Dumnezeu drept și sfânt. Următorul pas, după ce ai recunoscut că alegerea este între Dumnezeu și eul tău, este să mergi înaintea lui Dumnezeu și să-i ceri iertare pentru vremea rătăcirii tale. În momentul în care recunoști că ai păcătuit, pasul absolut necesar este să-i ceri iertare lui Dumnezeu, pentru că împotriva lui ai păcătuit. Dumnezeu este gata să-ți accepte cererea de iertare și are soluție pentru readucerea ta la starea de copil ascultător. Pentru a evita recidiva, studiază cuvântul lui Dumnezeu și vezi ce spune despre ipocrizie și înșelătorie. Atât în Vechiul cât și în Noul Testament suntem atenționați să ne ferim de ipocrizie și să nu practicăm înșelătoria sub nicio formă. Aceste păcate nu fac cinste omului și aduc mânia lui Dumnezeu peste cel ce le practică. Pe lângă textul din Matei 23 care a fost amintit în acest material, Exodul 23, Deuteronom 27, Psalmul 107, Proverbele 10, 11, 12, 22 și 29 vorbesc despre ipocrizie și înșelătorie. Dar nu este suficient să înveți despre ce spune Biblia despre ipocrizie și înșelătorie, ci trebuie să practici adevărul. Un om integru spune numai adevărul, chiar dacă va trebui să sufere consecințele faptelor sale. Apostolul Pavel îi îndeamnă pe credincioșii din Efes. Citez: Odinioară erați în întuneric, dar acum sunteți lumină în Domnul, umblați deci ca niște copii ai luminii, căci roada luminii stă în orice bunătate, neprihănire și în adevăr. În Efeseni, capitolul 5, versetele 8 și 9 spune apostolul aceste lucruri. În cazul în care nu știi cum să lași Duhul Sfânt să lucreze în viața ta curățirea și vindecarea de înșelătorie și ipocrisie, cere ajutor persoanelor calificate. Presbiteri, păstori și consilieri biblici te pot ajuta să scapi de robia aceasta. În materialul viitor vom vorbi despre opusul ipocriziei și al înșelătoriei, și anume despre autenticitate și integritate.